Bine, v-am regăsit la un nou videoclip aici și mă joc cu Mitsu. Mitane, cum se numește jocul ăsta? Hello guys, this is me. Bă, vorbește în română. Oh shit. Okay, I forgot. Mai puțin engleză. Ia uitați ce drifting fac. Mașina asta. Mamă. L-am călcat pe Mitsubishi. Bă, bă. Bă, te bat. A, bă, ce-am făcut asta? Nu, vină încoace! A, bă. Mitsubishi! Mitsu! What? Cum se numește jocul ăsta? Bloody Playground. Deci azi ne jucăm Bloody Playground cu domnul ăsta Mitsu. Și aici că ne batem. Hai că trebuie să fac așa. Ha. Dar cum faci așa? Sau poate trebuie să apăs pe G? Scuzați-mă, e sora mea. Așa nu fac. Bă, settings, setări aici, Blood Lifetime. Nu știu. Ok, ce faci? Oh, știu ce să fac. Ok, am Mițani, ce faci? Aici avem și Paper Playground. Mamă, ce drifting fac. Mamă, ce mașină e asta? Am văzut. Am vrut, dar mi-e foame de mașină. Unde e mașina? Bă, e family friendly. Mamă, Kazakhstan e west. M-a omorât ăsta. Hai mă, să iau și o C4, frag grenade, flashbang, AK-47. AK-47, hai! Where are you? Mă, tataie, ce faci mă, tataie? Ce faci mă, tataie? Te-am lovit la căpușor? Tatăiuță? Bă! Ce faci mă ăsta? Bă, ceva, omule. Ce eu? Bă, eu nu sunt om, eu sunt cu Proton. Cine e Proton? Bă, eu! Pe mine mă cheamă Proton! Te cheamă mai mult Protină. Bro! Ești... Bro, it's very weird. Am căzut iar. Am căzut de pe hartă, măi, frate! Așa cum și trebuie să dau un combat. Mortal Kombat! Mortal Kombat! Ce mi-a făcut, măi, frate, ușa asta? Urăsc ușa asta. Șiș! Ia ce avem aici? Deagle. Hai, pistol. Pistol Sigma. Ia, mă. Nu, măi, frate, nu dau niciun. Mamă, tu nu te înțelegi de nimic. Bine, hai să dau un nubul ăsta. Te urăsc, mă, nubule. Hai, mă, unde ești ca să trag? Ce rapid e mașina asta. Vreau să-mi iau AK-47.
Asta pe ușa. Acolo, că acolo, ca din hartă. Where are you? Mă, ce face mă Mitsubishi ăsta? Nu! Mă, ce bun! Bă, cum, bă, se protejează scaunelul de băgări. Ia uite ce-i facem. Ia uite, mă. Don't you like this? Bă, dar de ce vorbești în engleză? Bă, tu ești român de naționalitate. Okay, bro. Mamă, Brodit, Bro. a murit. FBI, open up! Bă, mulțumesc! Du-mă la spital și get out, măi. Angry Nili. Bă, nu mai pot să... Bă, te rog, pune-mă în cărucior de bebei, de vegetale, epatiu vegetal. Și pulpiu. Bă, mi-am găsit clona mea moartă. Bă, hai mă, ce facem ăsta? Ce facem ăsta? Bă, ce facem ăsta? Ce facem ăsta? Ce facem ăsta? Cerul ăsta, dă-mi cerul ăsta. Nu, îl caut pe domnul ăsta care e proto. E proto, mai. Hai, te duc la ma... Băi. Hai, mă. Ok, ăsta. Știu ce să fac. What the Sigma? Gata, acționul meu. Why are you doing this? Hai mă că poți să mă conduci. Uncle Samsonite. Hai, conduce-mă, am spus să mă conduci, nu să mă bați. Bă, tu nu știi română, tu știi doar engleză. Așa mă face și ăsta sunt mort. Bă, mă duc la spital, te rog, nu mai pot să mai zbor. Nu mai să te duc la spital. Dar trebuie să stai pe ăsta. Mamă, ce lagă am. Te rog, nu mă la spital. O, nu. Bă. Bă, ce faci, bro? Ce faci, bro? Lasă-mă să... I wanna live. Bă, ce faci, mă, ăsta? Hai, iau și un C4, vitamina C2, flashbang, AK7 și acum mori. Am murit și eu. Ok, măcar eu sunt adevărat. Ești adevărat? Bă, ce înseamnă adevărat? Eu știu doar fake. Bă, lasă-mă să trăiesc, te rog. Eu îmi iau ani. Sunt un caracol, iar tu ești un caracol ciudăraci. Carapace. Uite că mor. Nu vreau să mor, te rog. Ok, dai. Bă, ți-arunc o grenadă acolo. Mamă, Sigma Folkman. Bă, eu plec de aici. Bă. Mamă, ce drifting fac. Ce m-am lovit la coaste. Vezi că eu dau accent pe settings.
Da, și băi și fete, nu uitați să dați pe butonul de like și subscribe, adică abonați. Să, te rog. Eu depun efort să fac videoclipurile astea. Mi-am revanșa cu tine. De ce? Eu ce ți-am făcut? Mai omor. E cam niște. E sigură? Da, foarte sigur. Ți-arunc cu flashbang-ul. Mamă, ce face mă Shrek aici? Mamă, mini Shrek. Stai mă... Oh, fuck. Oh. Te omorâ singur. Ce s-a întâmplat? Și de ce arată așa? Mi-e foame de grenadă, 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 knife, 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 knife. Nice! Mamă, ce face mă ăsta aici? Bă, îl pun pe grătar! Stai un pic, îl tai! Ia uitați ce fac la domnul ăsta, l-am tăiat din nou. Mă, ce faci, mă? Mi-au revanșa. Ah! Te rog, nu la mine, mă! Nu vreau să mă omori! Nu! Sunt inocent, domnule! Ai, măi, frate! Sunt inocent! I wanna live! Băi, eu am prea mult slav, nu mai pot mai rezist, eu fac pe mine! Bă! Nu știu ce are What the hell? What the hell? Bă, ce face Bă, ce face mașina asta? What the Sigma? What the Sigma, please? De ce râde sora mea? Eu am spus să nu fie camera mea. Bă, s-a făcut eventul în Bloodlit din Grow Garden. Bă, nu te rog, lasă-mă în pace, nu vreau să fiu umilitat de tare, deja era mort. Ai, de ce? I have a long stick. Ce înseamnă? Setări supranaturale. Skittles setorale? Skittles, M&M's. Deci ce merge să-mi fac verde? Cred că deja sunt. Eu sunt protonesc cu bici. Păi ce am lag? Dai and crash car. Nu știu cum ești FPS. Frames per second. Ok, deci eu... Uite că vine și mai. Atât a fost episodul de astăzi. Ne vedem mâine sau poimine, nu știu. Dar, pa! Păi spune și tu, Pablo. Spune și tu, pa.